Stăm de vorbă cu domnul Cătinian Constantin, fiul doamnei Maria Cătinian. Aș vrea să vă vorbim un pic despre mișcarea de rezistență anticomunistă Gărzile Libertății din comuna Urmeniș. Mai precis, din satul Deluren, domnule Constantin. Știm că această mișcare de rezistență anticomunistă a fost înființată de către Stupinian Alexandru. Câți membri au făcut parte, câți oameni au făcut parte din satul Deluren din această mișcare de rezistență anticomunistă? 20 de membri. Ce ne spuneți despre Stupinian Alexandru și despre cum a ajuns el să pună bazele acestei mișcări de rezistență anticomunistă? Din ceea ce v-a spus mama dumneavoastră. Mama mea mi-a mărturisit că Stupinian Alexandru a fost șeful acestei benzi, cum le zicea securitatea pe vremea respectivă. Domnul Stupinian era fugit prin păduri, dormea noaptea prin pod, la grajduri, la oameni. Era găzduit de oameni din Delureni. Era găzduit, că datorită găzduirii și datorită rănirii acestui om au făcut 20 de inși pușcărie. Îmi spuneați că se ascundea chiar și în podul bisericii din sat? Da. Vă spunea mama acest lucru? Îmi spunea mama acest lucru. Și cum a ajuns mama dumneavoastră să intre în legătură cu Stupinian? A ajuns să intre în legătură cu Stupinian datorită faptului că soțul lui mama, Cătinian Alexă, era și el fugit cu domnul Stupinian Alexandru. Apare în fișa penală pe care tocmai v-am adus-o acuzația oficială, care este aceea că i-a dat de mâncare lui Stupinian Alexandru. Știți ceva de lucrul ăsta? V-a mărturisit mama? Da. Maică mi-a ducea de mâncare soțului și erau amândoi și serveau masa împreună. Mâncau amândoi. Știți pe unde erau ascunși prin Delureni? V-a spus mama? Pe unde stăteau ascunși? Mai mult prin păduri. Începând de la comuna Sâmnihaiu de Câmpie și până la Frata. Nu se știa în ce păduri, în ce casă, în ce poduri de biserici. Maică mi-a fost arestat în 1953. Se pare că vreun informator din Delureni a informat securitatea și v-a spus despre momentul arestării mama. V-a povestit? Mi-a povestit. A venit seara, au luat-o și au dus-o la securitate la Cluj. A fost bătută, chinuită? Bătută, da. La anchetă, o afirma mama că la anchetă a fost bătută. Și probabil obligată să spună, să divulge locul unde... Să divulge locul, dar îmi spunea dânsa că o acuzat-o unul la Cluj că le-a dus de mâncare și maică mea a zis, a afirmat că dumneavoastră nu i-ați duce de mâncare soției dumneavoastră dacă ar fi într-o cauză ca asta? Și i-au dus de mâncare nu la Stupinian, au dus de mâncare soțului. Odată cu mama a fost arestat și soțul ei, Alexa? Sau? Înainte? Arestat, soțul. A fost prins la Fântânița, într-o casă. Alexa îl chema? Da, Cătinian Alexa. Cătinian Alexa. Într-o casă, securitatea a dat niște prafuri, ceva, de-o pus în mâncare. Pe niște ouă, eu preserat acea substanță și l-a îmbătat de cap și atunci l-au prins. Au dat telefon, nu au dat telefon. Au anunțat securitatea să vină. Între timp a venit domnul Stupinian și l-a luat și l-a cărat în spate până la mijlocul dealului. A venit securitatea, l-a lăsat din vârful dealului. Stupinian a tras după securitate. Era înarmat Stupinian? Da, amândoi avea arma. Și Alexa? Da. Alexa avea arma că a venit din armata acasă într-o permisie. Și s-a întâlnit cu Stupinian și nu s-a mai dus înapoi. A rămas
fugit. Știu că soțul mamei a făcut pușcărie la Poarta Albă, unde a și murit. Aproximativ după câți ani de la încarcerare? 2, 3, 4, 5 ani? Cam după 2 ani și ceva. Din spusele mamei știu că el a fost condamnat la 6 ani. Dar nu știu exact, că maică mea nu s-a mai întâlnit cu el. Deci maică mea a fost în pușcărie la Mislea, dânsul în pușcărie la Poarta Albă și acolo dânsul a murit și nu s-a mai întâlnit. După ce a fost condamnată de către Tribunalul Militar Cluj la 3 ani de temniță, pentru că l-a favorizat pe șeful grupării Gărzile Libertății, Stupinian Alexandru, va fi încarcerată, mi-a zis, în La mănăstirea Mislea, județul Prahova. renumita mănăstire, renumita temniță pentru femei. Aici a fost întemnițată și soția mareșalului Ioan Antonescu. Și există chiar și un film, îmi spuneați înainte. Da, fii binecuvântată în închisare. Ce v-a spus mama despre anii petrecuți, cei 3 ani petrecuți aici, în temnița din Mislea? Ce să spună, părinte? Mâncarea era slabă, mizeria era la ea acasă, lucru până la epuizare. Maica mea în pușcăria Mislea a învățat să coasă, să brodeze, făcea costume pentru armată, cămăși pentru armată, broda pentru nu știu ce firme. Magazinul Romarta din București. Romarta din București. Dar asta după ce s-a învățat ca să brodează, că maica mea era o simplă țărancă, nu s-a dus acolo cu școală, cu ăsta. Sunt alte mărturii în care se spune că erau și tratamente inumane, în ideea în care erau și chinuite, mai erau bătute, mai erau... Și după cum ați spus și dumneavoastră, mâncarea lăsa de foarte multe ori de dorit lăsa. Mâncarea că era... Vă vorbea mama despre perioada asta petrecută? V-a vorbit? Ne vorbea. Cu groază sau cum vă spunea? Cum își aducea aminte de această perioadă petrecută la Mislea? Cu groază, dar mulțumea lui Dumnezeu că dea Dumnezeu sănătate și a putut să se întoarcă. Cine credeți dumneavoastră că nu, după asemenea traume, nu vorbește cu groază? S-a mai întâlnit cu colegii de detenție peste ani? S-a întâlnit. În anii 1968 sau 69 s-a întâlnit, a venit la noi acasă o deținută politică din București, Pop Maria. Da, cu Alex a zis că a avut o fată? Da. O copilă? A avut o Cum copilă, o cheamă? sora mea, Cătinian Lucreția, actualmente moldovan. Câți ani avea când mama dumneavoastră a fost arestată? 2 ani și ceva. Sora mea născută la 1 decembrie 1950 și maica mea a fost luată la sfârșitul anului 1952 sau la începutul anului 1953. Și cine a îngrijit-o pe sora dumneavoastră în perioada... Bunica. Cum o chema? Negrușă Susana. Și bunicul Negrușă Constantin. Mi-ați mai spus faptul că în 1970 a avut iarăși probleme cu securitatea, în ideea în care a avut cineva a denunțat-o. Da. Dacă puteți să ne povestiți un pic iarăși episodul acela. În 1970, după inundații, am mers la Prășit cu maică mea și erau în Mălai multe bureane, că nu apuca lumea să ăsta. Și cineva a zis așa: băi, mărioară, zice, pune lumea, nu gătăm de căpălit porumbul. La care maică mea o afirmat că, bă, dacă nu-l gătăm noi, l-a gătat Ceaușescu. A doua zi sau a treia zi, o venit securitatea de la Mureș, o luat-o și o dus-o. După o zi, sau două, nu știu exact, o zi sau două,
a venit înapoi acasă. Cum vorbea despre regim după ce a fost eliberată din temniță? Era frică, cu groază, așa vorbea? Era frică, era foarte frică. Frică era. Să vă dau un exemplu. De exemplu, când a venit, s-a dat legea ca să dea o retribuție lunară pentru deținuții politici, i-am cerut buletinul. I-am zis, mamă, dă-mi buletinul ca să-ți bag dosarul să iei niște bani, că ai făcut pușcărie. Mi-a afirmat așa, băi, mie nu-mi trebuie nimic de la ăștia. Nimic. Să fie sănătoși. Și n-a vrut să-mi dea buletinul, l-a ascuns buletinul și l-am găsit numai cam după un an și ceva. Când am pus mâna pe el, am venit cu el la Bistrița și i-am făcut pensia. Vreau să vă întreb, l-ați prins în viață și pe Stupinian, pe Alexandru. Da. Ați vorbit cu el despre lupta lui, despre... Am vorbit. Ce v-a spus? Da, vă spun sincer, domnul Stupinian era un om foarte închis, nu prea povestea ce-a făcut, de ce a făcut, cum au făcut. Așa se ținea aproape de noi, că fiind cu soțul mamei și cu mama implicați, dar așa, parcă era frică de a povesti despre acele vremuri, despre cele ăsta. Unde și-a petrecut ultima parte a vieții? El, când a terminat pușcăria în 64, pare mi să atunci cu decretul o terminat, că el a fost condamnat în prima instanță la moarte. După aceea i s-a comutat pedeapsa pe viață. Și după aceea au venit la 25 de ani. Și au făcut, nu știu cât au făcut, 7, 8 ani, cam acolo, până 64, 4. Au făcut. Dar atâta știu că avea cea mai mare indemnizație din zona noastră financiară ca asta. Deci el a venit și a stat la noi acolo în câmp, cum îi zicem noi, în dosul țagului, s-a căsătorit omul și s-a mutat la țag. Copii are? Are 2 copii. Țineți legătura? Adică vreau să vă întreb dumneavoastră rudele celor care au activat în această mișcare. Țineți legătura, să mai vorbește despre lupta lor de atunci, din anii 50. Noi mai ținem legătura. Eu, din partea lui domnul Stupinian, am un prieten foarte bun, un nepot de adânsului la Alba Iulia. Ăla se interesează, vrea să scoată dosarul. Ați vrea să aflați, că am înțeles că mi-ați mărturisit, că vreți să ați făcut deja o cerere la CNSAS, să vi se dea dosarul mamei dumneavoastră. Ați vrea să aflați numele informatorilor, celor care i-au trădat în acele vremuri. Dar cum să nu? Considerați că e o datorie pe care aveți față de mama dumneavoastră, până la urmă, să aflați adevărul? Eu da. Datoria mea este să știu pentru ce a suferit maică mea. Și nu numai maică mea. Și toți ceilalți 20 care au fost. Pentru cine? Și pentru ce? Că au fost niște țărani simpli. Nu au fost oameni cu facultăți, cu profesori. Nu a fost nimic. Ei au fost țărani simpli. Își vedea de lucrul lor. Anii Revoluției s-a bucurat mama dumneavoastră totuși de anii libertății în 89. S-a bucurat. Stupinian? Stupinian nu m-am întâlnit cu el după Revoluția. Mai există cineva în viață dintre cei pe care mi-ați arătat, cei 20 de oameni din Deluren care au activat în această... Nu mai există. Maică m-a murit în 2006, după Revoluție. Cam toți după 2000 au murit. Deci după anii 2000 au murit. Păi toți avea peste 80 de ani. Și toți au făcut temniță. Toți au făcut temniță și vă dați seama că acolo... Fiind eliberați în anul 1964. Maică mea nu în 64, maică mea mai repede. 56. Da. În 56. Dacă mai vreți să ne spuneți ceva dacă vă mai aduceți aminte despre mama, despre Stupinian, despre perioada petrecută de către ei în acele vremuri.
din 1949 și până în 1953. Dacă vă aduceți aminte vreo întâmplare, așa, din ce v-a spus mama, mai deosebită. De exemplu, să vă povestesc o întâmplare mai tragică, așa, pentru familia noastră. Maica mea a născut-o pe sora mea în 1950. Și la soțul mamei, la Cătinian Alexa, a vrut neapărat să-și vadă fetița. Și o zis către maica mea: tu, adă undeva copila să o văd și eu. Noi în Deluren stăm lângă biserică, ei au ajuns de acord ca să o ducă în podul bisericii. El a venit noaptea, s-a suit în podul bisericii și a stat acolo noaptea. S-a făcut ziua maică mea s-a uitat pe drum încoace, încolo, poate o jumătate de oră, poate o oră, urmărit, lumea dusă la lucru și s-a dus cu fetița, cu sora mea, s-a dus la el în podul bisericii. Întotdeauna când ne povestea, maică mea plângea, că a zis așa, când s-a despărțit: să vă ajute Dumnezeu să creșteți mari. Și de atunci n-am mai văzut. Regreta faptul că a activat în mișcarea de rezistență? Nu regreta. Îi părea rău? Nu îi părea rău. Și-a ajutat soțul. Deci a rămas până la... Deci nu. Deci, niciodată dacă... Că a chinuit oricum. 3 ani la Mislea, în temniță n-au fost ani ușori. Au fost ani de muncă grea și de trudă și... I-a părut rău vreodată? S-au reproșat cuiva? Nu a reproșat la nimeni nimic. Și-a păstrat demnitatea până în ultimul ceas. Și-a păstrat demnitatea până în... Nu avea. A făcut-o. A făcut-o pentru soțul ei. N-a făcut-o pentru nimeni. N-a făcut-o nici pentru Stupinean, n-a făcut-o nici pentru Moldovan, nici pentru alții și alții. Zic, aș vrea să-mi dați câteva nume din Delureni ale celor care au mai activat în mișcarea Gărzile Libertății. Să-mi spuneți câteva nume. Deci, vă spun așa. A fost unul moldovan Alexandru. Și dacă ne puteți spune câteva cuvinte despre ei, ce știți? Moldovan Alexandru îi zicea în sat de Alumitrea. Căsătorit, fără copii. Pintican Alexe și Pintican Vamu. 2 frați. Acest Pintican Alexa o stat ascuns vreo 2 sau 3 ani sub o claie de fân. Și până la urmă, dar ei stau undeva în câmp la noi. Până la urmă l-au prins și pe el și l-au dus. Rusunelu. Acest Rusunelu a făcut pușcărie la canal Dunăre, la canal. Acolo a fost întemnițat cu Cătinian Alexa. Soțul mamei Cătinian Alexa a murit acolo. Dar există o cauză oficială? S-a transmis mamei ceva de la temniță sau nu? De la Poarta Albă? Nu. Și acest Rusunelu a scris acasă o scrisoare în care o afirmat că el este bine și este sănătos. Și Leisa, că Leisa îi zicea la soțul lui mama, și el este bine și sănătos, numai a plecat la frate său. Cătinian Alex a avut un singur frate care a rămas acasă, dar a murit. Și așa s-a dat seama maică mea că a murit soțul. Prin acea scrisoare. După asta s-a reîntors acasă și le-a confirmat. Lesa nu mai vine că a murit. Stupinean Ioan, acesta este fratele lui Stupinean Alexandru, de care am șeful grupării. Șeful grupării. După câte știu, domnul Stupinean a fost condamnat în 1949, înainte. Era chiabur Stupinean Alexandru, avea gospodărie mare, avea pământ mult. Nu, normal așa, 5-6 hectare, nu.
La dumneavoastră s-a înființat CAP-ul în perioada respectivă sau nu? Da. Deci și acesta era un motiv pentru care ei au activat. Negrușă Obreja, Rus Ioan și Rus Danila, iară frați. Deac Ioan și Deac Augustin, iarăși frați. Gliga Mihai, Bălaș Iosif și Bălaș Livia, frați amândoi. Stupinean Danilă, Precup Simeon, Oltean Ioan și Albuț Maria. Toți aceștia au fost condamnați Da, și au făcut ani grei de temniță. da. S-au întors înapoi toți acasă? S-au întors înapoi, în afară de soțul mamei. Alexa, Da, cu decretul din 1964, Da. mi-ați zis. da. Poate, nu știu exact, poate alții și mai repede, ca maică mea. Maică mea a făcut numai 3 ani, deci maică mea prin 56 a venit. Decretul a venit în 64. Stupinean Alexandru a luat cea mai mare pedeapsă, 25 de ani de temniță grea. Nu. Stupinean Alexandru a fost condamnat într-o zi cu maică mea. În prima instanță, Stupinean Alexandru a fost condamnat la moarte. După care i s-a comutat pedeapsa pe viață și după aia la 25 de ani. Îmi spuneați înainte că se întâlneau în podul bisericii din Delureni. Da. Asta înseamnă că preotul din sat la vremea respectivă îi ajuta, îi ocrotea, știa de existența lor? Păi toată lumea știa. Toată lumea știa că de existența lor. Nu numai la noi în sat, se știa începând din Sâmnihai și până în Comuna Frata. Și să înțeleg atunci că erau ajutați de ceilalți oameni sau nu? Erau și ajutați dar și ei ajutau oamenii. Cum ajutau oamenii? Deci cum ajuta? Mergea Stupinean Alexandru, se întâlnea cu unul pe la pădure, pe unde era. Zice, băi, lasă ceva de mâncare în spinul ăla de acolo și lasă cosele acolo. Și pe dimineață era cosită ăla. Sau lasă acolo și lasă secerile, că seceratul se secera cu mâna, nu se secera cu combinile. Și ei noaptea lucrau, munceau pentru, ajuta pentru pâinea care le-o da ea și pentru ce le da. Dar ăștia era nedespărțiți. Cătinean, Alexa și cu Stupinean. Deci ei amândoi era nedespărțiți. Ăsta nu se... Cătinean, să vă spun, acest Cătinean, soțul lui mama, a venit din armată acasă. Pe vremurile respective se venea cu armă și cu glanță. O punea în canapei sau în ladă, încuia lada și mergea la bufet. Și s-a întâlnit cu Stupinean Alexandru, Stupinean Alexandru, băi, nu mai merge înapoi că vin americanii. Vin americanii, ne aduc regele înapoi, îi alungă pe ruși în Rusia. Da. Și n-a mai plecat. N-a mai plecat înapoi și a rămas cu Stupinean. Din ce v-a spus mama? Era mândră că a avut curajul să-și iubească soțul, să-i ducă mâncare, chiar în vremurile alea tulburi. Dom'le, poate că în sinea ei era mândră de ceea ce a făcut ea pentru soț. Dar nu se da, nu spunea la nimeni, nu era. După anii 90 a mai avut această frică? Da. A avut-o în continuare? Da. Domnul Cătinean, trăim anii libertății în care sunt garantate cel puțin dreptul la cuvânt și dreptul la proprietate. Vreau să vă întreb și să vă mulțumesc că am avut ocazia să ne cunoaștem, dacă sunteți mândru de suferința mamei dumneavoastră și despre truda ei și despre faptul că a avut curajul să-și susțină soțul în această grupare de rezistență anticomunistă de pe Câmpie din județul nostru. Nu, eu nu sunt mândru, sunt foarte mândru. Și vreau să mă duc cu această listă la domnul primar, la Urmeniș, să le facă un mic mausoleu în Delureni. Indiferent unde. Este acolo, la noi, în Delureni, loc unde
îi zicea că e acum Crucea Eroilor, acolo ieșea preotul cu crucea de înălțare. S-a mutat de acolo, nu mai face preotul slujba acolo, că s-a mutat unde s-a făcut cu eroi din primul război și al doilea război mondial. Și aș vrea ca și la acești 20 de inși care au suferit să li se facă ceva. Simplu. O cruce cu numele lor scris. Nu trebuie ăsta. Că ne-am putea mândri că dintr-un sat așa mic ca Delureniu să fie 20 de deținuți politici și 67 de eroi. Da, vă felicit pentru idee și nu pot decât să-l rog pe domnul primar să îmbrățișeze această idee nobilă a dumneavoastră. Dar cred că primarul o să mă ajute. Care o să facă cinste comunității dumneavoastră și pe dânsul îl nobilează. Nu i-am sugerat niciodată ideea că domn primar ar fi bine să facem sau ar fi bine să nu facem. Niciodată nu i-am spus. Dar acum îs hotărât să mă duc la dânsul, să mă înscriu în audiență sau cum mă primește și să îi solicit. Chiar cu riscul de a pune și noi, ceilalți care am rămas în viață, copiii lor, să punem și noi 1 leu, 2 acolo, cât putem. Atât. Mi-ați mărturisit, chiar astăzi ați semnat o cerere către CNSAS, Consiliul Național de Studiare Arhivelor Securității, prin care cereți accesul la dosarul mamei dumneavoastră și doriți să intrați în posesia acestui dosar și să aflați tot adevărul din acea perioadă. Veți afla numele informatorilor, probabil a celor care au trădat. Ce ziceți de treaba asta? Mi-ar place foarte mult și îmi doresc din suflet. Doriți să aflați adevărul? Doresc să aflu adevărul. Păi... De exemplu, eu am avut și eu de suferit din cauza mamei. Că mama a făcut deținută politic, eu nu m-am putut face procuror, nu m-am putut face avocat, n-am putut merge la o școală de poliție. Vi s-a reproșat de către sistemul comunist, bănuiesc că activitatea mamei dumneavoastră, trecutul ei. Da, bineînțeles. Tot timpul au fost marginalizați. Tot timpul. Și în armată, și din coace, și dincolo. Ăsta-i pui de legionar, ăsta-i pui de nu știu ce. O sub sânge de... Deci, așteptăm cu interes. Va dura probabil până la un an jumate să vină acest dosar și vă legăm de suflet să ne reîntâlnim. Dacă suntem sănătoși, cu cea mai mare plăcere. Și să parcurgem împreună dosarul, da, și să rescriem o filă de istoria rezistenței anticomuniste a grupării Gărzile Libertății din Comuna Urmenii, satul Delureni, da, din județul Bistrița, Năsău. Da, eu vă promit că când îmi trimit dosarul, mă prezint cu dosarul la dumneavoastră. Vă mulțumim. Doamne ajută! Doamne ajută!